Filmez un episod din Shadow Fight. Așa. Și Și sunt aici cu Denis. Denis Călin. Bună, ce faceți, prieteni? Ronda 1. Ce ninja, bă! What the fuck? What the fuck? Oh my dick! Te bate! Proste, ce zici? Aoleu, bă! Ce dă cu picioarele? Da, uai, ce picioare am dat! Bă, ai frânt să sărit alea din mână, bă! Cât știam. Dă-i, frate, cât te omoară. Pune mă oardă că la mână pe el! Bă, ce i-am dat? Eu i-am dat, bă, ce ai? Tu nu vezi că eu am viața plină? Chiar frumos. Astăzi vom filma un episod de vreo 10 minute. Așa. Mai are un pic de viață, gata, l-am omorât. Fără să ne ia un pic din viață. Dar un pic de lăsă. Runda 2. Aoleu, Aldija. Ăsta are sabii, bă! Omoară-l. Trebuie să-ți iei cuțitele, dacă le ai. Le am. Păi era la nivelul 3, mă vrei să... Bă! Uite ce i-am dat-o. Bă, ce picior m-a dat în cap. Ești prost. Nu-ți cu pâinii? Cu pumni. Ești prost. Băi, și era să dea ăla cu... Băi, ce săritură a făcut. Au. Îl bați, mai un pic. Știi că mai am un pic? Bă, ce dă cu sabia? Bă, ce picior am dat, bă. Bă, sabia lui cu tot. Runda 3-a. Ăsta are cu mâinile goale, te omor. Ho. Bă, ești prost, uite alea că ce i-am dat. Din 3 mișcări, dar uite bă, dar i-am dat combo 4. Ești prost. Gata. Mai are leacă. Bă! Gata, l-am omorât. Bravo. Să iasă fum. Runda 4-a. Astea le-am și eu, cuțitele. Și-a dat rău 3 picioare, bă! Așa, Denis are și dați și lui Denis Călin. Au! Ce puternic-i, bă! Hai jucăm online. Da-i că... Hai bă, timp și eu. Lasă-mă, nu mai intra tu. Bă, ce ne dă, bă! Uite, bă, eu dau și el. Uite, bă, ce da, bă! Au! Bă, m-a luat, bă, frate! Bă, da, eu am bătut 3 până acum. Ce m-a luat? Bă, câți bani! Ce m-a luat, bă, du-te! Du-te, bă, chiar, what the fuck? Ce m-a luat? Ce? Din păcate și... Ia, filmarea ta mea. Nu știu ce are, tot iese din la joc. Acum vom intra iar. Și vom începe să bate 5. Vom bate 5 de data asta. Poți să bați și 10 dintr-o dată. Ia filmează tu unul, bă, să văd dacă mi-l bat dintr-o dată. Hai, intră tu, bă, dacă putem intra online. Hai, că acum mai intră. Stai, bă, că dar nu putem intra online nici. El este de clasa pregătitoare și nu știe tabla mulțire. Eu sunt în clasa 4-a. În minte. Și el în clasa, sunt coleg cu el și suntem în clasa 4-a B. E Bacău, mă, că ai mișto. Și așa și cu Răzvan și mai multe în școală. Vă bate iar ăștia. Uitați, ăștia bodyguards sunt cei mai grei.
Te bat, frate. Păi știu că mă bat. Păi am încercat, așa am încercat să-i bat de 1600 de Frate, euro. joc cât că eu mă joc Minecraft. De-abia unul am putut să fac, dar ăsta mușchiulat, ăsta e foarte, foarte greu de făcut. Bă, Cosmin, stai cu minte. Bă, ce am dat-o. Ia uite, bă. Oh, dă-i, frate, mai mult. Bă, poate-l bat. Care-i cuțitul? Ce cuțitul vorbesc tu? Bă, ești pot să-l bat. Bate. Păi viață plină, nu? Da. Ce te înșel tu, bă? Ia lasă că te energizezi. O, ce dau, bă. Uite ce sare de banii. te mă, ce-a dat în cap. Ia să-l omor, bă, stai leacă, stai leacă, dar mai este o rândă după aceea. Au, băi, la prima. Bă, ce dă? Ce nebunul. Apoi a fost egalitatea pe zi. Au! Egalitatea acum. El îl are. Bă, ești prost. Gata. Bă, m-a omorât! Uite cât mai avea eu de viață, bă, frate, bă! Doamne, ce m-a omorât din prima, du-te, pizda la măta. Așa se întâmplă cu ăștia mari, trebuie să-i bagi de tărât. Bă, dar el mai avea la câte viață și mi-a dat un baston de m-a omorât, dracu. Păi și tu, stai, pune-i... N-am bastoanele, că am de nivelul 3. Bă, ce baston mi-a dat, m-a omorât, dracu. Bă, dar și-o lua revanșa. Și-o lua revanșa asta. Gata, m-a omorât. Bă, și-o lua revanșa, ue. Gata, nu povei. Bă, și-o lua revanșa. Filmăm până... Nu mai pot. Bă, Eu nu mai pot. m-am gândit să mai filmăm jumătate de oră. Bă, 5 minute. Vom bate aici. Și aici avem unul greu. Trebuie să joc. Nu-l basta, bă, lasă. Nu l-ai bătut în jocul tău, nu taci, atât taci. Au! Bă, uitați-vă, eu nu știu cum să face mișcarea aia, că mă enervează așa. Au! Bă, ce a dat-o capă, bă. Op. Așa, mă, tătică, mă, dar ce... El vrea bătaie. Mă, nene, mă. Uite, bă, ce bătaie. Tu vrei bătaie, bă, tu vrei bătaie, bă. Spune-o că Cine stai cu minte? Spune, mă, la frac, tu seac. Cosmine, stai mă cu minte. Nu vezi că aici... Băi, ce-am dat? Ce-am dat? Au, ce mi-a dat el? Hai că l-am omorât pe el. Gata. Yes, o tură l-am omorât. Hai, mă, tură, de-l bat. Doi, doamne. După aia vedem filmare. Da. Asta cred, nu m-am gândit și eu cu Denis să mai filmăm până în 10 minute. Până îl batem pe ăsta și atât. Au, ce mi-a dat în cap. Am mețit pe shadow. Au! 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 Hai, du-te, mă, de aici, mă. Bă, ești prost, am crezut că l-am bat. Dacă... Bă, nu mai da, mă, nu mai da, mă, spun că te omor. Egalitate. Egalitatea măsii. Mă poți să faci și tu asta. L-am omorât, yes, l-am omorât, l-am omorât. Zi, asta e sfârșit. Pentru asta vom mai filma unul. Pentru că l-am bătut, vom mai filma unul. Cum îl bat? Dacă îl bat. Dacă nu... Dacă nu S-a închidem. dus pe apa să mete. Dacă nu închidem. Închidem. L-am bătut, dar l-am bătut. Ia să vedem ce urmează. Momente de panică. Momente de panică. O fată, mă! Fata aia care era lui Ștefan.
Oameni buni, este un coleg de la noi care a bătut o marfă, frate. Ia uite, dau și eu, bă, ia uite aici. Ai nici n-are... Cu mâinile goale. Cine cu mâinile goale? Aia. Ce ai, bă, trebuie care are mână? Bă, ești proștii, dau. Ia du-te, bă, ia du-te, bă, ce vrei, ce vrei? Au, ce-am dat, bă, iau ce-am dat. Ce dai, mă? Uite. Eu dau, bă, acum, nea. Mori, mori. Mori. Ai făcut Dumnezeu. Scuzați-l că e cam prost. Bă! Mă omorâ, bă, du-te, bă, du-te! Nu-i puternic, bă, decât mine, bă. Au, ce mi-a băgat la picior, bă! Au! Bă, du-te, dracului. M-a omorât asta, bă, o câștigat. Velvetul căcatului. Bă, du-te. Cu cea mai mare intenție vă mai filma că mă batem. Gata, se va. Hai, mă, ce mai vrei acum? Avem bani? O cumpărăm mare. Ia cuțitele. Și cuțitele. Chiar văd dacă am bani, ia stai. Dar nu cred că... Pe aia cuțitele, bă. Pe jumătate de pat? Du-te, bă. Așa. Acum să umplem astea. Ca să fie astea. Ca să fie mai puternici astea care sunt în mână. Bă, 770, dar nu te recu, deci. Furăcioșă de recu. Așa. Acum vă mai vede să o batem pe fata aia cum mă enervează. Chiar Darius are un fel mască transformită. Da. După ce filmezi. Uite, bă, i-am cumpărat. I-am mai făcut armura mai bună. Am un câine în casă și tot miorlă-i pe aici. Bobi, să taci! De companie. Numai de piață. Asta trebuie să bat pe Velvet. Dacă pierde de data asta, închid videoclipul. Dar asta nu cred. Uite, mă, Au! n-ai să câștigi pe asta. Au! Bă, ce m-am urcat în capul ei, bă. Cred că o vrut să sugă. Ia uci-dau, uci-dă nenea. Ia uci. Ia uci-dă nenea, bă. Ia uite ce e aici. Ce-ai făcut, mă, nene, mă? A murit nenea asta. Ce se dă, bă? Se dă la mine asta, bă. Uite, bă. Bă! Ați aveți o relație. Ești prost? Ce m-a luat? A, bă, cât m-a, gata. Pentru asta închidem videoclipul. La revedere.